Și avem un prost acolo. Pula calui. Avem un prost. Uitați prostul meu. Trebuie să mai vină câțiva. Dar asta cred că se va întâmpla mâine. Primul videoclip e. Ești bun. Bine s-a încercat, hai că mi-au și o geacă pe mine. Bun, deci primul videoclip pe acest minunat canal. Futul în cur pe Ionuț. Ia-uzi, măi. Ați auzit și voi, da? În drept și în live aici cu chat-ul. Da. Deci avem o bicicletă. E. Ușor că te duci în bot. Bă, mi se pare puțin ciudat că e bodycam și na. Mai știu, mă, show Willy? Ia-ți, mai știu show Willy? Hai că vin și eu să dau ăla. Perfect. Hai să vedem cum se comportă la un drop. Să-l fi strâns eu bine și ca lumea. Bun, perfect, l-am dat. Bă, n-avem cine știe ce bicicletă. TikTok-ul, nu știu, vedem. Dar am și un prost pe nume Ionuț. Ia zi, Ionuțe, ce facem azi? Ha? Hai și în spate. Deci o să îi cam fac pauze tocmai cam când o să opresc ăsta. Chestia e că am vrut să văd cam cum să comportă acest minunat suport care l-am de la Validides, îl găsiți pe YouTube, las eu în descriere ceva. Și na, hai să vedem. Uite-te și tu de mașini, nu fi de la. Vine ceva? Ok. Perfect. Avem aici. Și biker avem. Deci o mică recapitulare, a venit și Vali. Validides în descriere. Bă, eu zic că a fost, o să fie frumos azi. Ce facem? Nu, că-l bat eu primul. Deci l-avem pe Rides, filmează și el. Vali? Sau de aventuri de prostul ăsta care își face despre canal. Da, deci explică și mie. Da, cine mi avea mie ideea să fac eu canalul de YouTube? Mine, evident. De la el. Și l-avem pe acest, l-avem pe acesta băiat. Bă, deci dăm cu Lemis Vali. Lemis prost. Da, adevărat. Nu, frate, ne dăm în cap. Haide, vin și eu din spate. Macră, ciudat e. Hai, mă, ăsta. Merge, cât de cât. Wow! S-a simțit șmecher. Hai să vedem. Bun. Da, mă, da. Nu. Deci, haide. Pui Riders, mă, ce știi tu? Oh! Bine. Sunt bine. Păi numai pe roata de spate o să pic. Hai că începem și noi ca lumea, o rampă.
Validides. Adevărat. Mamă, dar cum mi-a găsit omul meu nume. Bine. Prea bun băiatul ăsta, mă. Prea bun. Bun, am început și cu ăștia. Ionuț i-a dat Rock Rider lui Vali. Vali lua pe lui Ionuț. Mașina șmecheră care nu ne permite voi. În fine. Altă viață. Cu ei. E ok. O să mai avem proști. Wow! Cât de bine l-am dat. Merge dacă e ceva, că merge. Merge dacă e ceva. Wow! Bun și eu. Eu nu să ce primul. În cap. Ia vină încoace. E pe foto, pe ce? Foto. Ia stai. Ia stai să vezi că scrie video. Da, e foto, nu timelapse. Video acum, bun. e standard. Bun, hai, Oh! Hai că a fost corect și bun. Văleleu. Vali aici de față, ce căutăm? Ce căutăm, domnul Vali? Da, deci o să căutăm niște rând ca handicapații. Deci, cred că ne-a 20 de ani să le căutăm, dar în fine. Ziua de azi, gata. Cam ăsta e materialul de azi. Ionțe, tu? Atâta s-a putut, Vali? Azi atâta a fost pentru materialul de azi. Mâine să dăm mai mult, că na, azi un pic de probleme. Și nu se spune că na, e mai delicat așa. Și ne găsim mâine.